îți promit. Când îmi vei da pe hir, eu nu-ți voi arăta niciodată fața mea, îți promit. Este mai bine atunci să-ți văd fața cu inima grea. Dar nu-ți voi da fiica mea. Iar dacă vine mama ei să te întrebe despre fiica ei și eu, atunci ce vei face? Mă voi ocupa când se va întâmpla asta. Voi vorbi singur cu mama ei. Atunci vorbește cu mine. Sunt mama ei. Este noua ta modalitate de a-mi trimite un e-mail negru? Nu voi veni niciunul din mesajele tale negre. Fă ce vrei. Apoi du-te și întreabă-o pe asistenta aia despre asta, din care ai adoptat fata aceea.